Frână. Hai. O întorci, pui frână. Puteți să ții să faci ca frână, știi? Uite așa, să apeși pe ăla și nu te Păi nici noi n-am știut că e așa ce. Păi dar e mai bun așa, mi-e mai ușor așa. Dar n-am știut nici. Da. Oh. Nu, hai Rareș. Hai. Păi da, unde? Întorci. Hei. Acolo. Întoarce. Nu, dar nu, că mi-e frică, mașina o fac aici. Poate scapă cu tăi. Și iată-l pe Rareș cum vine. Și iată că Rareș s-a învățat. Uite ce viteză are. Cam asta e. Ale! Cum e trotineta? Ia zi-l Mimi. Extrem de frumoasă și de rapidă și de excelentă, da. A, da, mersi Mimi. Mai zis? Păi nu te-a auzit. Îți mulțumesc din tot sufletul, Mimi, te iubesc.